Amenzi în sumă de peste 25 de milioane de lei aplicate persoanelor fizice, dar și juridice, care nu s-au conformat regimului de carantină. Despre asta a anunțat ministrul afacerilor interne în cadrul unui briefing de presă. Potrivit sursei, în total, de la începutul instaurării stării de urgență, polițiștii au întocmit peste 1300 de procese verbale. În majoritatea cazurilor, cetățenii au fost cei care au anunțat poliția despre încălcări. Avem până la moment 54 de agenții economici care nu s-au conformat și în privința acestora au fost pornite procese contravenționale. În privința persoanelor fizice avem pornite 1132 de procese contravenționale. Iar în total, Ministerul de Interne, subdiviziunile Ministerului de Interne, au întocmit 1218 procese contravenționale care se examinează unele din ele la moment. Ministrul de Interne a ținut să menționeze că printre cei amendați sunt și enoriași sau chiar slujitori ai bisericilor care nu s-au conformat cerințelor. Este dificil să interzici persoanelor de a merge la biserică, să le recomanzi de a sta acasă în această perioadă, în perioada celor mai mari sărbători. Am avut și aici cazuri când și cetățenii, dar și fiețele bisericești nu s-au conformat. Și iarăși, mă repet, legea este una egală pentru toți. Tot în cadrul briefingului, ministrul de Interne a precizat că suma amenzilor aplicate până în prezent este de 25.831.375 de lei. Amintim că pe 17 martie, Parlamentul a declarat stare de urgență națională în legătură cu situația epidemiologică, care se va menține până în data de 15 mai. În prezent, în Republica Moldova, sunt înregistrate 1.934 de persoane testate pozitiv cu COVID-19.